Dacian Cioloș, ordonanță secretă în sănătate. Guvernul va modifica fără nicio dezbatere publică modul în care sunt numiți managerii de spitale, dar și cum se vor efectua licitațiile în aceste instituții. Avem pe ordinea de zi o ordonanță prin care profesionalizăm managementul în spitale. Cred că cu fondurile pe care am decis să le alocăm inclusiv pentru investiții în spitale în anii următori, e important să avem un management profesionist care să-și asume o bună gestiune a spitalelor. Potrivit ordonanței, managerii de spitale nu vor mai fi în mod obligatoriu medici primari sau cadre universitare în medicină. Această decizie a stârnit nemulțumirea directorilor. Concret, managerii vor fi obligați să se ocupe exclusiv de conducerea instituției. Astfel, un șef de spital nu va mai putea opera decât după terminarea programului. Alte prevederi interzic managerilor să facă parte din structurile de conducere, coordonare și control ale oricărui partid politic. De asemenea, se scot la concurs și funcțiile de șef de secție. Toate aceste modificări care dau peste cap sistemul de sănătate au fost ținute în secret. De asemenea, lipsesc avizele Ministerului Educației și al Academiei Române. Reprezentanții Ministerului Sănătății au susținut că aceste modificări au fost necesare pentru a aduce reguli mai clare privind numirea managerilor de spitale.